De la înălțimea stațiunea Mamaia părea să a trecut un furnicar de oameni. Parcările hotelurilor au fost pline de mașini, iar pe șosele s-a circulat în coloane. Au fost 200.000 de turiști care au ales să se distreze pe litoral, iar mai bine de jumătate dintre ei au petrecut în Mamaia. Pe faleza din stațiune nu mai aveai loc să arunci un ac încă de la apusul soarelui. După o zi de plajă, turiștii și constanțenii nu au obosit și au mers la plimbare. Un magician cu umor le-a făcut seara mai frumoasă trecătorilor. Asta fă câte un capăt și numărăm împreună până la 3. Da, toată lumea și 1, 2, 3! Exact cu dantelăță? Așa ceva n-am mai făcut niciodată. Vă las o brichetă dacă vreți? A fost puțină magie. Eu zic că a fost. Mai aveți lenjeria pe dumneavoastră? Da, este. O voi lăsa deasupra. Țigara am să o las doar aici și asta este tot. Serios, bine, o las până la capăt dacă nu mă crezi. Atât. Suflă puțin. Excelent. Totuși, dacă simți că tarde ceva prin buzunare și o să vrei să te scuturi, de obicei buzunarul de la mijloc e mai cu probleme. Dar dacă nu, e ok. Buzunare? Nu? Felicitări, tocmai ai câștigat un sfert de oră de suspans, să stăpânești sănătoasă. După plimbare, mulți s-au oprit la terasele și restaurantele din Mamaia care au fost pline ochi. E primul weekend, foarte multă lume a venit anul ăsta pe litoral și în weekendul ăsta. Noi sperăm să meargă până la sfârșit așa. O plimbare pe seară, sâmbătă seară, un pic de relaxare pe plajă. Unde sunteți? Din Galați. Și ce v-a adus în Mamaia? N-am mai fost de mult, dar am zis așa, 2-3 zile de relaxare la sfârșit de săptămână. A fost cel mai aglomerat weekend din acest sezon estival, așa că cei mai mulțumiți au fost hotelierii și patronii de terase, care au avut încasări record.